Suntem în sărbătoare și, în mod natural, pentru cei mai mulți, sărbătoarea aduce bucurie și înseamnă bucurie. Dacă pentru mulți oameni motivul bucuriei poate fi total diferit de ceea ce gândim noi, pentru creștinul autentic există un adevărat și un mare motiv de bucurie: întruparea Domnului Iisus Hristos, venirea Fiului lui Dumnezeu în lumea noastră. Pentru că evenimentul acesta a fost real și ne-a adus mântuire, vă invit și în această sărbătoare să-i mulțumim lui Dumnezeu din toată inima. Pentru că Domnul Iisus Hristos a venit în lume pentru toți oamenii, pentru că Dumnezeu iubește pe toți, vă invit în aceste zile de sărbătoare să-L mărturisim pe El, singurul nostru Salvator. Pentru că în perioada aceasta nu avem cum să nu ne gândim la darul nespus de mare pe care ne l-a făcut Dumnezeu. Vă invit să ne gândim și noi la cei nevoiași și să le facem daruri. Daruri de natură materială și, unde este nevoie, daruri de natură spirituală. Suntem pe finalul anului și sigur ne gândim și la anul care ne stă înainte. În perioada aceasta, cu inimă curată, Uniunea Bisericilor Creștine Baptiste din România vă urează tuturor un an nou în care fiecare zi să fie binecuvântată și apoi, sub binecuvântarea lui Dumnezeu, să folosim ceea ce primim pentru binecuvântarea altora. România are nevoie de oameni și de familii binecuvântate. Singurul care ne poate binecuvânta este Domnul Iisus Hristos, Cel născut în Betleem, Cel care a murit pentru noi, a înviat, este la dreapta Tatălui și abia așteaptă să revină să-și ducă mireasa în glorie. Fiți binecuvântați și duceți binecuvântare!